Domnul profesor Ciobanu. Supuneți la vot, hai, cine este pentru? Cine este pentru? Eu nu votez, că eu sunt cel propus. Da, mulțumesc pentru încredere. Deci v-am salutat, vă dau citirii ordinii de zi. Proiect de hotărâre, proiect privind realizarea veniturilor și cheltuielilor la bugetul local pe semestrul 1-2017, o acțiune legală și o ordine de zi suplimentară. 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local pe anul 2017. Proiect de hotărâre privind aplicarea legii 153/2017 la Comuna Scopinți. Și aceasta se referă la salariul primarului, la indemnizația salariului primarului. Proiectul hotărârii privind aprobarea indemnizației lunare care beneficiază funcționarii publici ca să nu le încurc. Și personalul contractual. Și contractual. Proiectul hotărârii prin aplicarea indemnizației consilierilor locali pe 2017. La punctul 5, proiectul hotărârii prin aprobarea amenajamentului pastoral, vorba de pășunile din Comuna Scopinți. 6. Proiect de hotărâre privind majorarea tarifului SC Eco Salubris Râlău S.A. Și diverse. Dacă pe lângă acestea mai aveți propuneri pe care să le avem de dezbatere aprobare la ordine de zi. În proiectul de hotărâre pentru aprobarea indemnizației primarului, vă rog să prindeți și sporul de 25% indemnizație pentru fondurile europene, începând de luni, vom derula fondurile europene și legea ne permite să alocăm indemnizații primarului și viceprimarului 25%, până la 25%. Așa că la acea indemnizație pe care o să o aprobați, la articolul 2, vă rog, dacă sunteți de acord, să aprobați și această indemnizație de 25% pentru implementarea proiectelor cu finanțare europeană. Da. Ați consemnat, doamna secretară? Da. Da, mulțumesc. Supun aprobării dumneavoastră ordinea de zi menționată în anul. Cine este pentru? Da. Mulțumesc. Abțineri, împotrivă. Nu ne-am dat să aprobați ordinea de zi. Conform procedurilor noastre, dăm cuvântul domnului primar să puncteze cele mai importante realizări ale primarului, ale executivului și a eventuală noastră în ultima perioadă, de la ședința anterioară până în prezent. Vă rog, mulțumesc, înainte de a începe, vă rog să supuneți la vot procesul verbal în ședința anterioară, ca da, să fie... Da, ca să fie, da. Da. Supun la vot procesul verbal întocmit în urma ședinței din luna trecută. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Mulțumesc. Vă rog, domnule. Da. Mulțumesc, domnul profesor. De la ședința trecută și până în prezent, pe raza Comunii Scopinți s-au desfășurat următoarele lucrări și activități. O să încep întâi cu activitățile și după aceea cu lucrările. Așa cum bine știți, monumentul dedicat eroilor căzuți în acum 400 ani în zona Târgului Contuș a fost inaugurat și am avut onoarea de a participa la această inaugurare simțit chiar de înalta simția sa Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, după care s-o numesc la simțirea picturii de la Mănăstirea Sinjat Basarab, de la Biserica de Lea. Activități ca să luăm pe rând. Joia trecută a avut loc vizita în teren a specialiștilor de la Comisia de experți care verifică proiectul depus de cele două consilii județene, Consiliul Județean Iași și Consiliul Județean Suceava pentru asfaltarea drumului Iași-Suceava, drum care trece și pe, traversează comuna noastră aproape
pe o distanță de 15 km. În urma discuțiilor pe care le-am avut cu el la sfârșit, pe ce au plecat din comună, la portul Ananiei, se pare că proiectul are mari șanse să prindă finanțare. De altfel, și domnul prefect, într-o o ieșit la televizor, la conferință de presă, am avut un lapsus. Uitați la mine ce vrea să spun asta. Într-o conferință de presă a anunțat că acest drum, acest proiect, în sfârșit va prinde finanțare și se va concretiza, probabil mai mult ca sigur, că chiar dacă va prinde finanțarea anul acesta, procedurile care sunt la ora actuală nu poate să desemneze un câștigător mai devreme de începutul anului viitor. Deci anul acesta nu cred că se va face pe el, dar bine că, în sfârșit, s-au mișcat lucrurile în sensul bun al cuvântului. Legat de drumul nostru, proiectul de asfaltare a celor 6,3 km de drum, lunea trecută am semnat contractul de execuție a lucrărilor cu firma câștigătoare. A fost o contestație apoi retrasă și datorită că s-a retras contestația, s-a desemnat firma câștigătoare. Firma câștigătoare este Transporturi Auto S.A. sau S.R.L. Botoșani. Am semnat contractul de execuție a lucrării, așa cum vă spuneam, luni. Ieri, sau la altă ieri, am semnat autorizația de construcție. Am emis autorizația de construcție. Mâine vom semna ordinul de începere a lucrărilor și probabil luni, cel târziu, predarea plasamentului. La centru de zi este totul finalizat, am primit și tranșa de bani de la Minister. Mai avem de primit niște bani de la Ministerul Muncii ca să încheiem și procedurile cu centru de zi. Avem promisiuni, dar sperăm să-și realizeze. Astea sunt activitățile. Dacă o să mai aduc aminte, o să vă mai spun și dintre activități. Lucrări. Așa cum bine poate o parte dintre dumneavoastră ați văzut, cu banii de alocați pentru calamități, în zonele calamitate anul trecut, sau cu 2 ani, nu știu cum a fost, s-au intervenit, în special pe drumul, pe DC-151, drumul Câmpului, și s-au ajuns cu pietruirea aproape la mijlocul distanței dintre casa, căsoaia Saivanul Sticlărenilor și moara de vânt, mobila de la moara de vânt de sus, de la Muci. Cu gazul metan, ieri am finalizat artera de pe Pârlita, s-au și dat drumul la gaz pe conductă. Sperăm ca până începem lucrările să facem traversările acolo unde sunt solicitări de a-și trage gaz metan pe partea cealaltă de conductă, ca să nu mai spargem sau să facem subtraversări după ce vom turna asfaltul. Aceeași treabă este valabilă și pentru canalizare. Canalizarea fiind pe partea stângă, cum mergem la vale, cei cetățenii care sunt pe partea dreaptă, am vorbit cu o parte din ei să se racordeze la canalizare acum, înainte de a turna asfaltul, ca să nu spargem după aceea asfaltul. Cam astea sunt activitățile și lucrările. O să mai am o mențiune. Ieri s-a publicat pe site-ul Ministerului Dezvoltării proiectele aprobate din PNDR 2. Noi avem aprobat doar un singur proiect, dispensarul medical de la centrul comunei. Celelalte 9 proiecte vor sta în stand-by.
Inițial am fost prinse cu mai, prinși mai multe proiecte, dar ca să mulțumească toată lumea, aceasta este explicația care am primit-o. Și mai ales noi, că ni se va asfalta aproximativ 15 km de drum județean, trebuie să înțelegem și pe alte comunități și de asta ne dau mai puțin de la Ministerul Dezvoltării. La intervenția președintelui Consiliului Județean Iași, el a distribuit cât și cum. Bineînțeles că eu nu sunt mulțumit, nu are treabă bună faptă, dar mulțumim, ne-am mulțumit, asta este, mergem mai departe. Dar mulțumesc că asta a fost activitățile și lucrările care s-au efectuat pe raza comunii de la ședința anterioară și până în prezent. Mulțumim, dacă mai aveți ceva, dacă mai doriți ceva de la informarea domnului primar. Dacă nu, trecem la dezbaterea ordinii de zi, pe care, la primul punct, avem execuția bugetară pe primele 6 luni. Toată lumea aveți raportul la dumneavoastră. Și vă propun să trecem la analiza lui, la dezbaterea lui și, în final, la aprobarea sau, cum e cazul, alta acțiune a acestui material. În primul rând, raportul comisiei. Este acest raport. Dar cum permiteți, spun și eu câteva cuvinte despre raport. L-am studiat un pic, am uitat peste el. Este un raport complex, este foarte bine detaliat. Total venituri, total cheltuieli pe primele 6 luni. Din ceea ce se vede, este îmbucurător că este realizat în proporții de 92%. Asta este un lucru bun. Sperăm ca și următoarele 6 luni, dacă nu se poate mai bine, măcar și următoarele 6 luni să fie tot la fel. Vă mulțumesc. Da, altcineva dacă mai vrea. Mie, dacă îmi permiteți, numai puțin să intervin. În afară de amplitudinea raportului și mai ales corectindu-l sub aspect strict financiar, mă bucur realizările la venituri. În același timp, mi-a plăcut și justificările în scris aduse aici, ca anexe, atât la venituri, cât și la cheltuieli, mai ales la cheltuieli. Două pagini și ceva, de chiar 3, în care ne arată unde s-au cheltuit banii, mai ales la capitolele autorități publice, asistență socială, sănătate, situații de urgentă, servicii de dezvoltare și puțin la investiții. Asta am zis eu, că investițiile astea iară nu s-au vorbit mai puțin. Dar sunt și, din justificările date, sunt niște bani care nu au venit de la sume defalcate din alte părți și chiar cheltuieli mai puține, pe care te rog pe domnul contabil să spună de ce nu s-au putut, probabil că nu au venit banii de unde trebuie, zic eu. Dar aștept un răspuns din partea domnului contabil. Mulțumesc că atât am văzut să vă zic. Vă rog, am ne încadrăm în timp, că unii vor trebui să... Nu vreau să forțăm în alta, dar vor trebui să... Nu, eu știți că eu sunt mai exigent. Vă rog. Da. Când e vorba de dezbatere și... Putem să prelungim, dar nu limitere. Dar o să mă limitez, da. Având în vedere directivii care mi-ai dat, mă refer la 2 puncte. Scurt. La extindere de rețea apă și la gaz metan. S-au cheltuit în prima jumătate a anului undeva la 300 de milioane de lei la apă și 600 la gaz metan. Întrebarea mea este, s-a votat în ședința trecută mărirea prețului la apă și la canalizare.
Apa Vitală a motivat mărirea de prețuri pentru să avea bani pentru extindere și modernizarea conductelor de apă, a infrastructurii. Întrebarea mea este de ce noi, Consiliul Local, venim și investim în conducte, în infrastructură și le dăm în mod gratuit infrastructura pentru ca ei să aibă cu ce ne taxa. Oare ce interes ascunde aceste lucruri? Întrebare. Și o altă întrebare, ce sumă de bani plătesc aceste firme, și mă refer la gaz și la Vitală, către Consiliul Local, mă refer la rezidență, către Consiliul Local. Ei funcționează cu activitate pe raza Comunii Scorpion și pe raza Comunii Scorpion, dar au și obligația de a plăti o rezidență ca orice societate, ca orice alt agent economic. Deci, a doua întrebare este cât plătesc rezidenții. Mulțumesc. Da. Vă rog să rețineți întrebările din primar. Da. Contabil. Executivul general, dacă mai sunt intervenții, vă rog. Dacă nu vă propun să permitem să răspundă domnul contabil, am înțeles. Vă rog. La extindere de gaz metan, 60.000 este planul. Cheltuit 10.494. Ok. Asta e până astăzi și până acum ce ai văzut. Deci planul. Planul și aici. Da, planul. La cheltuit 10.494. Și la apă 30.000 planul și 682 de aici. Ok. Păi ce contează mai mult? Da. Nu. Deci întrebarea dumneavoastră a fost pusă la fiecare ședință și prezentarea de executiv și îi s-a dat răspunsul și îl dăm și acum. Deci noi avem o convenție cu APA Vitală. Nu ni se plătește rezidența, pentru că ei efectuează unele lucrări din sumele lor care intră în rezidență. E vorba de apa, sticlărie și alte lucrări în domeniul apei. La gaz, la fel. Ei participă tot așa avem o convenție cu ei și participă la efectuarea anumitor lucrări și nu plătesc rezidență. Atâta răspund pot să vă dai. Deocamdată, da? Sunteți mulțumit cu răspuns? Bun. Răspunsul deci, este da. Nelămuritor și bănuiesc că ce răspunde. Deci, mai era o întrebare. Ce interes ascunse să sunt la vechile astea de activitate? Bun. Adică ne taxa, să măresc prieturile și noi asigurăm infrastructura, asigurăm toate serviciile și ei au politicație. Cam asta au ei, la Vitală și gaz. Și noi spunem cât îți descunt la raportare, la distribuție, la ce mai au ei acolo. Da. Dacă mai sunt intervenți, tot mai am știut ceva. Vă rog, puteți să mai ziceți ceva? Eu personal, dacă nu ziceți... Eu personal, așa ca și idee, din modul cum acționează și APA Vitală și ceilalți, nu sunt mulțumit. Ca persoană fizică, ca om, ca ființă care încerc să mă pun în situația unui om care își vrea să facă raportul și la gaz și tot și-l costă o sumă imens. În schimb, am înțeles justificarea domnului contabil că ei, ca firmă, și unii și alții, din ce fac, ei își rețin pentru investiții. Asta. Eu, chestiuni de astea, contabilicești, nu știu. Nu știu ce au, ce program au ei. Dacă fac investițiile toate numai din asta la noi sau fac și ei altceva. Și sunt o parte asta din investiții care ar trebui să ne dea nouă redevențe.
nu știu dacă mai mult se poate lămuri, dar ca atitudine față de salt ăștia de acolo, într-adevăr, nu-mi place cum. De exemplu, să iei omului din capul locului fără să-i spui atâta era acord, care e imens. Mi se pare imens. Și la unii și la fără justificare. În rest, chestiunea, nu știu cine o poate lămuri. O replică la legiunicată dumneavoastră. Domnul președinte, având în vedere că cel puțin Afavita, care am avut, am verificat balanța lor de încasări, de plăți de profit, anul trecut au avut un profit net peste 1 milion de euro. Profit net care s-au împărțit între cei care au dividende la această societate, care au acțiuni și au dividende. Deci, având un profit net, după ce trebuie plătit tot salariații, trebuie plătit impozit, trebuie plătit tot, rămâi cu 1 milion de euro net. Și tu nu-l bagi în infrastructură și îl bagi în buzunarele acționarilor. Și vii cu argumentul cum mărești prețul pe metru cub la apă și la canalizare. Păi nu e credibil. Și a spus, și vă exprimați indignarea dumneavoastră ca și membru al Consiliului Local. Dar totuși ați votat mărit de prețul fără nicio reținere. Păi nu aveți justificare pentru indignarea care o afișați, domnul profesor. Mulțumesc. Da. Legător cu investițiile de la dezvoltare, sunt multe investiții care am uitat așa pe tot programul, care nu sunt făcute, dar sunt multe care încă nu au curs în secretul lucrurilor. Da. Nu sunt ferează. Da. Bun, dar cum ați sunt intervenții? La investiții, de exemplu, la trotuare, da? Suntem cu dosarul pentru toarele de drumul național. Suntem cu dosarul la CNADR, pentru că vreo luni de zile, ca să aprobe, să-mi dea avizul, ca să putem face trotuare în zona șoselei naționale. Abia zilele trecute am obținut factura, trebuie să o achităm și să ducem iar luăm dosarul de acolo, să ducem înapoi la poliție la circulație și apoi după aceea să vină firma să facă trotuare. Bun. După aceea, bani la investiție avem și la drumuri. Contribuția noastră, cota de cofinanțare a noastră la investiția mare de asfaltare a drumului e pusă acolo. Nu poți să cheltuiești dacă nu începi treaba. De asemenea, mai avem la investiții o parte din la extinderea de iluminat public. Asta se duce și bilos. Și la asta trebuie avize, paravize, ca să putem, într-un fel, ele, bineînțeles că m-au plecat, tot acolo rămân și vor fi cheltuite la investiții. Nici n-ai voie să faci de la investiții, de la alte cheltuieli. Este rău că nu am lucrat până acum. Dar v-am motivat de ce nu s-a lucrat. Dar chestiunea aceea, deci care a obligat pe domnul Ciubotaru să mai fac încă o dată o precizare, sper să fie și ultima. Deci noi vorbesc de apă. În primul și în primul rând, ați văzut că este plan și acolo tot e investiții. Planul pe anul întreg e la gaz de 660.000 și la apă de 30.000. La gaz în primul semestru s-au cheltuit 10.000 și la apă s-au cheltuit 600 de lei. Dar făcând parte din asociația Arsacis, trebuie să ne supunem regulilor. Eu am mai discutat și vreau să vă mai informez o dată. Dacă suntem capabili, haideți să luăm noi, să vindem apă. Facem asociații, vindem apă. Dar, oare vom merge pe profit? Domnul Ciubotaru spune că a văzut 1 milion de euro. Poate sunt și 10 milioane de euro. Dar s-a întrebat cineva cât profit este din zona Hârlăului? Dacă comuna noastră, prin balanță,
Adică ce cheltuiești la servicii și ce încasezi, rămânem pe plus sau rămânem pe foarte minus? Și atunci, dacă da mai mult, apa noastră, ne bucuram că este o apă cristalină, limpede, potabilă, dar din analize nu este același lucru. Și aici sunt cadre medicale care sunt mai pregătite decât mine. Dacă putem să luăm apa de aici fără ca analizele să fie bune, iar nu știu. Deci haideți să vedem. Trebuie să vedem și cu propuneri constructive și valabile. Așa, ca să spunem că băgăm bani, că facem. Haideți să nu băgăm bani. Dar ce vină are cetățeanul care stă la un capăt de stradă și la el nu a ajuns conducta de apă și vrea și el apă. Așa, de asta, de care este. Dar vrea și el apă. Și de asta am prins bani la extinderea de rețea de apă potabilă. Apa potabilă la Sticlăria și partea cea către Zvari și Scobinț, am avut o discuție cu domnul director sau șef de punct de lucru de la Târgu Frumos și mi-a dat termen ca în două luni de zile maxim să avem 50 de consumatori ca să poată da drumul la toată investiția. Am vorbit cu o parte dintre cetățeni să se apuce să facă racordurile cu specialiști, nu neapărat cu cel care i-a agreat de apa vital, ca în aceste două luni s-au făcut racordul, dăm drumul la apă, să vedem, suntem 50 de consumatori, potențial consumatori, ca să poată fi pe apa asta, trebuie să circule, ca să aibă calitatea standard de consum. Asta legat de apă. Sper că ne-am înțeles. Redevența, ce-i drept, tot noi aici am stabilit prin hotărârile de Consiliul Local, dar nu suntem primii, nici ultimii, din cele 90 și ceva de ORT-uri care fac parte din Arsaces, care această redevență s-a stabilit ca ei să o reinvestească în investițiile pe care le fac. Probabil merg pe profit. Mai mult ca sigur. Dar profitul, și asta e un lucru foarte bun, că sunt apreciați la nivel de țară o unitate etalon, apa vitală. Dar profitul acesta li se trage de la municipiul Iași. Acolo sunt și mulți consumatori casnici și mulți consumatori industriali care consumă apă multă. Consumând apă multă, ai și de unii să ai și beneficiu și profit chiar. Bineînțeles că și canalizarea, noi cum să în zonele rurale și poate mai sunt și în orașul. Niște străzi mai rătăcite, unde nu este canalizare și consumul doar apă, fără canalizare. Legat de gaz metan, ca anul acesta, eu n-am văzut așa o dorință a cetățenilor să se racordeze la conducta de gaz metan. Că sunt scumpe tarifele de racordare, avem perfectă dreptate. Numai că eu aș ruga cetățenii că atunci când dau bani fără acoperire legală să se sesizeze organele competente. Dar dacă dă bani și prezintă deviz și factură și pe deviz scrie tot ce trebuie, ce reprezintă acea racord, nu știu dacă mai are rost să discutăm. În ceea ce privește redevența lor, ei, până acum, toată munca pe care au făcut-o, munca tehnică, nu a fost remunerată. Noi lor nu le-am plătit-o. Deci e ca și cum e contribuția lor la redevență prin extindere de conducte de gaz. Avem 600 de milioane de lei pe program anual, am consumat 100 milioane de lei pe. Eu sper, dacă ei vin la treabă, să alocăm, să găsim resurse, să alocăm bani mai mulți ca să putem continua conducta de gaz magistrală spre Sticlăria și să acoperim toate ulițele acolo unde sunt solicitări. Mai avem un pic și finalizăm conducta de gaz care este achiziționată în
curtea primăriei și apoi trecem la licitație pentru necesarul de conductă spre Sticăria, spre mănăstire și spre celelalte artere, acolo unde sunt solicitări de a-și trage oamenii gaz metanic. Sper că am răspuns la o întrebare așa cum mă pricep eu, cum înțeleg și eu. S-ar putea nici eu să nu fiu perfect informat și atot știutor, dar cam așa stau lucrurile. Mulțumesc! Domnul președinte, domnul primar, ce nu spun de o replică la întrebarea mea? Nu, eu n-am spus să dau o replică la nicio întrebare. Vă răspund. Eu am spus. Scurt, scurt. Nu știu precis de ele. Ziceți. O, dau o replică la întrebare. Din câte văd eu, domnul primar, se transformă un pic așa în fel de avocat cu diavolul, adică reprezintă mai mult interesele celor două societăți în discuție aduse aici. Și victimizează, într-un fel, că ne încălziți, că se ia banii din redevență, se reinvestească. Dar după totul cu același principiu, de ce nu acordați și la alți agenții economici? Spre exemplu, mă duce minte acum la ciobanii, cu stâlnile. De ce nu le lăsați și pe ei să-și reinvestească banii pentru, care trebuie să-i dea pentru tăie, pentru pășuri? Da, nu am stat capitul. Dar nu fac o... Păi da, ne întindem acum. Păi vedeți, nu trebuie să vă convenit subiectul. Și cum ați vedea dumneavoastră această independență la ciobani? Cum ați vedea? Exact cum faceți cu gazul și cu apă. Am extins de imajul comunal? Sau cum am făcut? Nu, dar lăsați-l și pe el să dezvolte. Să-și poată cumpăra un tank de ala de acerie. Să își facă o plătire în loc să fie anul. De voi, legă, nu unii credit bun. Dumneavoastră. Da, da. Nu ești. Nu are sens. Nu v-ați același principiu, v-am început a spune. Vă transformați în avocatul celor două societăți care considerați că săraci, că sunt... Nu ați spus. Dacă îi lăsați să reinvestească redevența care cu... Foarte bine că reinvestească. Păi foarte bine că să reinvestească banii lor. Nu cei care trebuie să ajungă în bugetul local. Adică la o băbuță de 80 de ani, vă duceți și îi puneți sechestrul pe pensii, nu și-o plătiți impozitele, dar ăștia la masăbunță, ăștia care au în vârf sute de milioane de euro, nu vă atingeți de interesele lor. De ce oare? Mare sunt interesele. Mulțumim. Da, mulțumim, mulțumim. Extindeți și aveți o tonalitate de vrăjbiri, de acuzare, de... Bine, este punctul de vedere... O tonalitate de opoziție. Hai să nu mergem toți chiar cu aceeași idee și nimeni să nu mai aibă o altă idee. Nu. Din contra, eu nu m-am exprimat de acolo și alții. S-au exprimat și negativ la adresa și a... Păstora cu apa și a celorlalte. Nu mai sunt niște legi. Puneți taxe pe cetățean pentru a crește bugetul la marele societate. Da, ar fi, dacă ar mai fi și străini, astea... Două cuvinte, doar profesor, dacă vă legat ceea ce spunea domnul Cibotaru. Și așa investesc profitul și tot nu vin, că nu le convine să vină. Vedeți, toată lumea trage și de ăsta de la gaz și de la apa vitală să vină, să așa. Nu vin, că nu le convine, sunt casele foarte rare și nu au abonați, nu au asta. Dacă îi mai pui și asta în cârcă să ieși, nu știu câți bani, îți spune că n-ai să mai vezi unul pe aici și atunci cine face lucrurile astea, că e des de fapt. Deci eu cam așa văd lucrurile. Dar să stabilim un lucru. Noi nu avem cum să ieșim cel puțin la apă. Noi facem parte dintr-o asociație, asociația Arsacis, da? O asociație regională. Deci dacă vrem să facem altă politică, ne retragem de acolo, înființăm societate de distribuție a apei potabile și vindem noi apă potabilă, cu canalizare, că avem investițiile, sunt ale noastre, cu excepția apei potabile de la Sticăria, toate investițiile sunt prinse, dacă mă înșelți, vă rog să vă completați. În domeniul public al comunei. Nu sale lor, sale noastre. Dar suntem noi oare în stare ca să putem să mergem pe profit cu un leu? Când tragem linii la sfârșitul anului, nu pe pierdere? Asociația asta ce scop a avut? A avut scopul de a atrage fonduri europene pentru ca să se racordeze toate satele din județul Iași
la conducta de apă potabilă și ulterior la cea de canalizare și a avut rolul de a ajuta și comunitățile mai sărace. Ne place, nu ne place, noi facem parte din comunitățile de mijloc. Nu nici sărace, nici bogate. Dacă am fi avut un Pacmaia, de exemplu, la Pașcani, sau un Cotnar Resan, pe raza comunii noastre, am fi putut face noi apă și vindeam apă și ieșim pe plus. Dacă nu ieșim pe plus, nu trebuie să stăm cu arsacisul. Dacă, haideți, deci când vrem să facem ceva, dom'le, criticăm. Păi, boț, riscul, fură, șbeche, pac, uite. Dar venim cu ceva palpabil. Vine eu, domnul primar. Uitați, cu asta vin, dar nu cu vorbe de 2 lei. Argumentat, cu tot ce trebuie. Și dăm drumul la treabă. Dar noi, când stăm de vorba acum, pe toate statisticile, ieșim cu minus, păi cum putem noi să facem societatea profitabilă? De unde? Și de ce chiar așa de proști alții de la Miroslava, alții care sunt mai aproape de Iași, care au mult consum de apă potabilă, ce mai vreau să doamnă la o parte? Și îți vin la dumneavoastră, din partid, conducătorii, dus de la PSD, de la hoții ăștia. Îți de la... cum de aia nu... nu da. Merg. Bine, haideți să terminăm. Vă dau făduți, acum trebuie să... Nu, lăsați-o acum. Pentru altă dată să te epuizăm o dată, păi am terminat-o. Stăm până... Bun, dacă mai sunt intervenția altor consilieri. Vă rog, domnul. Problema cu apa. Noi, ca să fim distribuitori de apă, nu o să reușim niciodată. Ca să fim distribuitori de apă, să trebuie laborant, să trebuie laborator amenajat, să trebuie angajat, să trebuie cât și mai cât. Foarte greu să obține asta și nu cred că la consumul de apă care este în comună ne permite noi să avem așa o investiție. Da. Bun, dacă mai aveți... Dacă nu, permiteți să spun la vot execuția bugetară pe primele 6 luni ale anului în curs. Cine este pentru ridicare de mâini? Mulțumesc. Împotrivă sau abține? Menționați-o abținere, doamna secretar. Fiind epuizat primul punct, trecem la cel de-al doilea, care sper să fie mai... să fie bine, să fie analizat, dar să nu pierdem timp. A doilea este cu rectificare bugetară pe care o aveți acolo. Este la Comisia Economică. Vă rog, aveți avizul, nu? Proiect de hotărâre, rectificare bugetară local pentru anul 2017. Conform anexei 1, avem o anexă aici. Domnul contabil, vă rugăm să ne spuneți câteva în acest proiect. Da. Deci, având în vedere că de primul semestru, după cum am prezentat, sunt execuții, avem creșteri. Constatat că sunt creșteri. Și asta trebuie să recartizare. Trebuie pe talare. Vom crește și salariile. E normal, că tot alege să crească salariile. Dar nu asta e treaba. Și dacă nu vedea legea salarizării și noi avem aceste creșteri, nu modificam bugetul sau cum? Nu modificam bugetul. Sunt nicio formă, nu veneam, avem venituri suplimentare și le lăsăm așa. Deci trebuie să venim, dacă în urma, după trimestru 3, constatăm că veniturile nu sunt la cel care ne-a propus acum noi. Tot aici venim și dăm înapoi și dăm și cheltuielile înapoi. Da. Ziceți, domnule, dar unde îi duceți mai concret? Unde îi duceți banii ăștia? Majoritatea la venitul, la cheltuieli salariale. Personal. Da. Cheltuieli personal, și materiale și... nu, personal. Personal, îți pare. Da. Bun. Dacă aveți comentarii, păreri, vă rog. Dacă nu se pun la vot acest proiect, cine este pentru? Vă rog. Abținere. În ordine, proiect de hotărâre privind aplicarea legii 153 la nivelul comunii Scoviți. E vorba de salarizarea funcționarilor publici din cadrul
primărie, organigrame din primărie. Să vă uitați vreodată bine acolo, dacă v-ați uitat, e foarte bine. Eu m-am uitat și eu zic că eu, în primul rând, e conform legii și este judicioasă. Dacă aveți comentarii cu voi la mă rog. Uite, dar nu am obișnuit. Dar de ce? Eu zic să aveți. Pot să este bine că s-o mai gândit și la funcționare publică și vreau să vă spun că... Da, după. Aveau salarii foarte mici față de programul care aveau și asta. Dacă le-au mărit un pic salariile, asta este un lucru foarte bun. Chiar o să votez pentru acest proiect. Mulțumesc, domnul. Bun, mulțumesc și eu vă rog, domnul Cipostan. Mulțumesc, domnul președinte. Eu nu propun să cresc veniturile. Bine ar fi să crească în toate, la toate categoriile sociale, atât la bugetar, cât și la privat, cât și la pensionar și la toată lumea. Și ar fi bine să crească odată la toți, adică nu numai o categorie să fie, știți cum, privilegiată și alta să fie cenușăreasă, adică să fie constrânși, să plătească mai mult, să-și diminueze venitul de o categorie pentru a o îndestula pe alta. Dar, în concluzie, este bine că se mărește bănuiesc deocamdată la o primă categorie sau de bugetar, de funcționare al statului, dar noi aici, pot fi de ocazie să spun că am venit cu propunerea să se facă acel parc industrial, văd că este alocat o sumă de bani în o execuție bugetară, dar rămasă la... Bănuiesc, domnul primar o să explice, deși este, dacă a făcut demersul, a demarat în sensul ăsta proiecte, lucrări, să dea prilejul și celor din mediul privat să lucreze, să aibă venituri, să aibă activitate, ca să aibă de unde și plăti impozite pentru a avea de unde bugetarul să-și încaseze bani. În concluzie, e o idee bună, dar nu unde a ajuns. Da, mulțumesc. Dacă aș spune și eu câteva lucruri, dacă nu mai sunt, vă rog. Eu, ce depinde de noi, noi aprobăm ce din ceilalți bugetari. Nu avem alte calități. Aia privată e altceva. Dacă putem să stimulăm inițiativele exact aici. Asta e altceva și cred că nu am fost la noi piedici pentru orice lucru. Vă spun din experiență. Da. Bine, dacă nu mai sunt, supun la vot acest proiect. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva, abținere nu sunt, doamna secretară. Proiect de hotărâri privind aprobarea indemnizației primarului comunii Scopin. Este tot la economic. Proiect de hotărâri privind aprobarea indemnizației. A fost și la noi, la toate comisiile a fost. Pe și în raporte de aprobare. Scopin, conform prevederilor legii 157/2017 și inclusiv ce s-a consemnat aia 25% de implementare fonduri europene. Da. Bine, dacă sunt discuții, sper că nu sunteți împotrivă. Da, vă rog. Nu discut, că așa nu vreau să se atrag pe nimeni și o chestiune la modul general. Guvernarea actuală a primit mesajul, bănuiesc, din teritoriu, general din teritoriu, că la primărie nu prea mai merge treaba, că este la conducerea pachetului general undeva, care nu-i mai lasă să-și facă treaba. Și vor mări de venit. Pentru că, ca să fie și ei fiind în legalitate. Consider că e bine. E un lucru bun să se mărească venitul. Un primar nu putea să stea, nu știu, pentru 20 ceva de milioane. Într-adevăr, era puțin. Dar eu aș veni și cu o propunere, nu neapărat Consiliul Local. Ca idee generală, putem trimitere la nivel de țară. Să se mărească de 3 de ori, de 4 ori, aș fi de acord. De 5 ori, să ajungă cel puțin 2.000 de euro. Dar în același timp, legislativul din România se mărească și pedepse pentru cei care încalcă legea, fac abuz, fac delapidări, sustragere și alte lucruri. Ar fi echitate. Adică, nu mărim numai
salariul sau indemnizația primarului și lăsăm, favorizăm legislația, nu mai fi, nu mai putem agățat în fond. Da, pe aia, mulțumesc. Dacă mai sunt opinii, dacă nu supun la vot proiectul de hotărâre privind aprobarea indemnizației primarului, cine este pentru? Mulțumesc, abțineri, împotrivă nu este nimeni. Inclusiv cu cei 25% din fondul european, a menționat domnul președinte al Comisiei. Cei 25% s-a loc, se acordă și viceprimarului. De asta am reprezentat să-l... Și viceprimarul. Da, menționați acolo. Bun. Dar și viceprimarul lucrează cu proiecte europene? Da, dar trebuie mai mult. Președintele Comisiei de Recepție e viceprimar. A, care se vrea de lucrări europene. Normal, dacă drumul ăsta care va fi asfaltat pe fonduri europene și prin atribuțiunile lui... Poate bine, poate că atunci o să facem și recepții obiective. Deci știu cum le faci. Ba, le faci. Le faci. Faci o scopă de obiective. Bă, da, exemplu, cum le faci. Nu le faci bari în singur, este o comisie da. Și... Și care, sunt, care nu corespund în comisie, sunt înlăturați, care nu schid ochii la nereguri? Nu sunt înlăturați. Ba, da, am fost de trei. Hai, lăsați. Acum, de aici am deviat, da. Proiectul de hotărâre, cel mai greu proiect de hotărâre, zicem dacă o scris, dacă aveți... Privind indemnizația consilierilor, care este 10% din indemnizația primarului. Până la 10%. Până, da. Da, cu prezența la 3 ședințe, știți că regulament? Nu. Nu mai este regulamentul de 3 ședințe. Deci, de fapt, la maxim. Deci, 10% sunt 2 ședințe, nu 3. Da. Maxim. 2 acum? Da. Puteți să lipsiți unul. Nu eu. Aici, la proiectul ăsta, puteți să propun eu ceva. Da, ziceți. Să fie fiecare indemnizație în funcție din contribuția la ședință. M-am gândit și eu la asta, dar am avut o discuție cu doamna secretar și legea nu permite. Deci trebuie să aveți, chiar dacă... Nu, e, până la urmă era normal ca un președinte de ședință să prin rotație, cum face dumneavoastră, să ia mai mult. Un președinte de comisie să ia mai mult, un secretar de comisie să ia mai mult. Dar legea spune clar că sunteți secretari. Asta este. Dumneavoastră, cei care sunteți președinți de comisie, care sunteți președinți de ședință, președinte de ședință faceți în rotație. Care sunteți secretari și mai scriți, faceți să ajutați colegii dumneavoastră, poate ei vă ajută și ei. Asta nu mai trebuie să mai băgați. Atunci era problema cine stabilea regulile. Da. Tot dumneavoastră stabilește regulile. Cine o ales? E greu. Deci să ne băgăm piciorul stâng în dreptul și invers. Da, mulțumesc. Deci cine este pentru? Mulțumesc. Alt proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea amenajamentului pastoral, pe care noi l-am mai discutat, vă rog, doamna secretară. Proiectul este la comisia noastră. Da. Noi suntem de acord cu acest. Am înțeles că este aceeași formă aprobată de direcția nu știu care, agricolă, pentru că trebuia în forma lor. Și așa mai departe. Lămuriți, Mironea. Pe același amenajament pastoral, care l-ați aprobat la o ședință anterioară prin 2016. Mi-aduc amintiu că după aia am făcut și concesionările la Pășuni. V-am explicat și adineauri când nu era începută ședința, că dacă acest plan de amenajament o să fie aprobat astăzi, cu siguranță cred că da, practic nu este nicio modificare în conținutul lui, este același plan de amenajament care a fost preluat de Direcția Agricolă, care acum l-a făcut gratis, deci n-am plătit nimic și trebuie neapărat aprobat și de ei, așa prevede legea. Și probabil o să trebuie să organizăm și dacă o să impună o nouă licitație la Pășuni. Da. Dacă aveți nelămuriri, dacă ziceți, vă rog. Mulțumesc. În primul rând, trebuie să spun că din nou se aduce în fața Consiliului Local spre acțiune, aprobări și a fi aprobat documente, proiecte de hotărâri sau alte lucruri, fără a avea acces la ele. Fără a ști ce conținut au. Este culmea votului, să votez fără să știi ce votez. Că trebuie să votăm asta neapărat? Da, e obligatoriu. Ședința următoare, dar ce așa de greu? Da, altă ordine de idei. M-am uitat un pic, mi-a dat doamna, dar nu aveți acolo. Dar nu știu că se licitesc în timpul ședinței. Asta, chiar asta e în procedura. El este aprobat, da. Da. Tot așa a fost aprobat fără a lui Vianine.
am văzut acolo din parcelele, din zonele unde sunt, unde este imașul, unde este... Nu apare acea imagine cu rozul. Întrebare, nu știu de ce nu apare. Nu este în categoria imașului a pășunilor sau... Chiar nu știți? Sau întrebați așa? Dacă nu știți, dacă nu știți, vă că întrebați, dragul de a întreba, vă rog frumos. Întreb ca să aflu adevăr, să aflu, să știu și eu ce vă. Da. Nu, dacă nu știți, e clar, vă răspundeți acum. Știu că e arabil. Da, de sigur. Deci noi amenajamentul, poți să răspund sau mai aveți altă întrebare? Vă rog. Amenajamentul pastoral, să revin la, de la bază. În 2016 am fost obligat să scoatem la licitație publică concesionarea imașului comunal. Ca să putem scoate la licitație publică concesionarea imașului comunal, trebuia să facem amenajament pastoral. Atunci, direcția agricolă nu făcea acel amenajament pastoral gratuit sau nici măcar nu făcea. Dacă făceam, făceam cu el. Cum a făcut studiul pedologic cu instituția statului, OSPA, vechea denumire, timpul vechi, acum probabil Institutul de Pedologie este, nu? Noi oficiul județean de sol și pedologie, ceva de genul ăsta. Am comandat acel amenajament pastoral. După ce au făcut oficiul județean de studiu pedologic al măsurătorului din teren și au făcut și studiul pedologic la nivelul comunii, am făcut și acest amenajament pastoral. După ce au fost aceste două obiecte, s-a putut ține licitația. Acum, legislativul, că în cazul nostru, au fost unii UAT-uri. Dar majoritatea nu au făcut, au urmat pașii respectiv din lipsă de bani, adică legislativul, la insistențele UAT-urilor, au stabilit că aceste amenajamente pastorale să se facă gratuit de către Direcția Agricolă, că este instituția statului, și să nu mai facă firme private sau așa mai departe. Oficiul pedologic face studiu pedologic, în baza studiului pedologic se face amenajamentul pastoral. Atunci l-ați votat, acum a venit cu el la dumneavoastră, făcut de Direcția Agricolă, gratuit, nu-i schimbat mare lucru, că e același amenajamentul pastoral, e la fel. Și am venit să-l supunem la vot, că așa spune lege. După ce îl face Direcția Agricolă, îl supunem la vot. Trebuie să transmitem la ei de avizare. Sigur că. După ce îl votăm acum, sau nu îl votăm, după ce îl votăm, trebuie dus la Direcția Agricolă spre avizare. Acum, legat de... Să termin cu asta și după ce mă întorc la imajul din tuturor. Deci, după ce vom aproba asta, este foarte posibil ca licitația, ca imașul comunal să scoatem din nou la licitație. Noi la licitație publică scoatem imașurile comunale care sunt prinse în domeniul public sau privat al comunii în inventarul nostru. Ori imașul de care faceți vorbire din Puturosul este în proprietatea statului, administrat de Agenția Domeniului Statului, a fost predat suprafața, să punem în posesie cetățeni și instituții, o parte din cetățeni au primit teren acolo și i s-au întocmit și acte de proprietate, iar o parte din ei au refuzat, au plecat la Plugar, alții n-au mai plecat nicăieri și acum au refuzat amplasamentul. Și după apariția legii 165, sau ce lege, doamna? Da. După apariția legii 165, toate terenurile aparținând statului, administrate de Agenția Domeniului Statului, predate comisiilor comunale de fond funciar pentru a pune în posesie cetățeni sau instituții în vederea întocmirii titlurilor de proprietate și nu s-au făcut aceste operațiuni, automat o preluat înapoi statul și le administrează ADS-ul. Deci, care este suprafața care este administrată?
care s-au retrocedat, care au dat înapoi. Deci, pe total e 70 și ceva de hectare, îmi presi. 76. Da, inclusiv din livada, din pepiniere, absolut. Și dumneavoastră ați fost de acord să le împărțim? Dar cum să, nu, cum să nu fim de acord dacă e lege? Să vină prin lege. Care lege? Prin legea 165. Legea 116. Da, mulțumim pentru lămuriri. Da. Ideal ar fi fost, dacă era să vorbim așa, ideal ar fi fost ca exemplul livada, da? Ori să rămână în administrarea stațiunii de cercetare și producții pomicule să se facă cercetare adevărată acolo, ori dacă legea ne-a fi permis să ajungă în domeniul public al comunei, administrată de Consiliul Local, și cum aveați și dumneavoastră unul din propunere, pe margine să dăm locuri de casă, iar în interior, ori societate, ori scos la concesionare, în vederea obținerilor de niște fonduri. Dar dacă legea spune... Și acum cine administrează? Dar cine o exploatează? Asta e treaba lor. Nu-i treaba noastră. Stațiunea de cercetare o administrează. Stațiunea de cercetare. Și de viență la rete? Probabil. Asta nu mai trebuie, nu-i treaba noastră. Eu n-am bine să știu dacă este făcută între ei contract. Treaba lor. Cine-i plătește impozitul? Dacă e statul, nu stat. Dacă e statul, nu plătește impozitul. Dacă e stat. Primăria deci nu are niciun Consiliu Local, nu are niciun... Mai ales Consiliul Local, nu. Ea a avut în implicare Comisia Comunală de Fond Funciar. Dar Consiliul Local nu are atribuții Fond Funciar. Dar atâta timp cât acolo legea 116 și o trebuie să vedem... Fond Funciar, Consiliul Local nu are nicio atribuții Fond Funciar. Mulțumim. Trecem la votare. Cine este pentru aprobarea amenajamentului pastoral de la Română? Sorin, vă rog, prin ridicare de mâini. În unanimitate. Mai avem un proiect de hotărâri prin tariful 10 Ecosalub de Sârlău Iesan. Proiectul de hotărâri este la Comisia numărul 2. Membrii Comisiei numărul 2 au hotărât că acest proiect să-l abunăm pentru analiză la o ședință ulterioară, pentru că abia astăzi am primit referatul de la Ecosalub și n-am avut în sălub. Celelalte comune, ce-au făcut doamna Sfântă? Nu au aprobat nici ei. Și dacă va trebui să facem extraordinar, vom face extraordinar să aprobăm asta sau putem aproba în ordinar? În ordinar. Ok. Bine. Bun. Mulțumesc. Trecem la ultimul punct. Diverse